Cineva îmi spunea că suma vicilor trebuie să fie constantă, nu mai sunt de aceeași părere, dar ideea e că lăsatul ăsta de zahăr e mai un pic mai greu decât lăsatul de tutun. Cel puțin așa îl simt eu. Bună dimineața! Bună Ai încercat dimineața. Să te lași de zahăr? Nu! Nu am încercat niciodată să mă las de nimic, pentru că n-am făcut exces oricum. Da. Și îmi place, ce vrei. Nu mai am zis că atâta timp cât sunt pe pământul ăsta mă bucur de tot ceea ce îmi place. Bineînțeles, astea sunt cele mai bune. Și de fiecare zi, exact așa cum vine, fie că plouă, fie că ninge, eu mă bucur. Da, pentru ce mai trăim, se aude, nu? Exact. Dacă nu, bine. Iată cum am avut un weekend oarecum nebun și spun acest lucru pentru că s-a nins, s-a plouat, s-a bătut vântul, mai ales la altitudini mari. Și începem o nouă săptămână cu vreme plăcută, aproape de normalul perioadei, aș putea spune. Cerul va fi variabil, însă vom avea mai multe înnorări și precipitații prin nord, prin vest și prin centrul teritoriului. La altitudini mari, bineînțeles, vorbim de precipitații mixte în continuare și de intensificare ale vântului. Vorbim de viteze de până la 70-80 de kilometri pe oră. Când vorbim de temperaturi, acestea au ajuns aproape de normal, cum spuneam și mai devreme, însemnând 14-15 grade prin sud și sud-estul teritoriului. Pentru mâine va duc vreme la fel de plăcută, mai punem câteva grade în termometre, 18-19 grade prin sudul teritoriului și ne vom bucura și de razele soarelui, dar vom avea și precipitații prin nord, prin centru, prin vest, precipitații care poi mâine se vor extinde în majoritatea regiunilor și mai scad puțin temperaturile. Adevărul este că în această perioadă vom avea o zi cu soare, o zi cu precipitații, dar temperaturile vor rămâne aproape de normal atât dimineața cât și seara în majoritatea regiunilor. Friguță azi dimineață de după un weekend cu zăpadă, a nins la pasul Ticuța. Asta am spus, că a nins, a plouat pe aici, dar am avut și intensificarea vântului. Și s-a circulat destul de greu, că ce să vedeți, nu ne-am pregătit cu cauciucurile de iarnă. Mulțumim tare mult!